Salutare tuturor, eu sunt Paul și bine v-am găsit la un nou episod în care o să spun lucruri despre rase de câini. Numai un om mi-a scris în comentarii că acest oraș este Alba Iulia, restul nu cred că a știut. Acum o să vă dau și o să-i spun numele celui care răspunde corect, care e capitala Papua Noi Guinee. Primul câine este Jack Russell Terrier, un câine original din Anglia care a fost folosit ca vânător de vulpi. În Anglia erau foarte multe vulpi, așa că foarte mulți oameni vânau vulpi cu arcul sau cu pușca, cine avea mai mulți bani, dar toată lumea avea acest câine Jack Russell Terrier care fugea și prindea destul de bine și lejer o vulpe și se putea băga în văgăuni. Acest câine are o durată de viață medie între 13 și 16 ani de om, greutate între 6,4 și 8,2 de kilograme, iar originea lui, cum am spus, e din Anglia, temperament încăpățânat, energic, inteligent, atletic, vocal și neînfricat, culori alb, negru cu alb, alb cu pete de foc, adică cum acesta, alb cu pete de foc, adică acesta e. Bulldogul francez, chiar dacă îl cheamă bulldog francez, el este original din Anglia, știu, foarte ciudat. Denumirea științifică este de Canis lupus familiaris, durata de viață medie este între 10 și 14 ani de om, clasă superioară câine, temperament easygoing, afectos, vioi, sociabil, alert, entuziast, răbdător, jucăuș, atletic și deștept. Culori: cafeniu, blană tigrată, alb, scorțișoară, alb tigrat. Mops, o rasă de câine micuță, destul de puternică față cât ea de mică, originală din China. Durata de viață medie este între 12 și 15 ani de om, temperament docil, șarmant, isteț, încăpățânat, sociabil, jucăuș, tăcut, atent, culori: negru, cafeniu, apricot și silver fawn. Înălțime: masculul are 30 de centimetri, iar femeia are 25 de centimetri. Bichon maltez. Acest câine este ultimul pe care o să vă zic lucruri despre el. Acest bichon, care este original din micuța țară Malta, micuța țară insulară formată din două insule mari și încă câteva micuțe pe care nu stă nimeni, că sunt mult prea mici. Acest câine este una dintre cele mai vechi rase de câini din lume. Durata de viață între 12 și 15 ani de om, culoare doar alb, poți să-l găsești. Temperament afectos, docil, easygoing, vioi, blând, inteligent, receptiv, neînfricat, jucăuș și activ. Greutate: și la mascul și la femeie este între 3 și 4 kg. Înălțime: masculul are între 21 și 25 de cm, iar femeia are între 20 și 23 de cm. Acesta a fost video meu, sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like, să vă abonați și iar să spuneți care este capitala Papua Noi Guinee, că atunci o să vă spun numele vostru în următorul video. Pa, pa!